Dacă poți, vă rog să ne dați numele vostru întreg și unde suntem în momentul ăsta. Numele meu este Havresciuc Ionel. Suntem în localitatea Patrauti, județul Suceava, România. His name is Ionel, and he is in the warehouse in Suceava. It is his warehouse? Yes. Can you describe where we are and, what is this place? Dacă puteți, vă rog să ne descrieți locul ăsta și unde suntem. Suntem aproape de orașul Suceava, suntem la 10 km de orașul Suceava, iar ca distanță până în granița cu Ucraina avem 40 de kilometri. So we're near the city of Suceava, only 10 kilometers, and about 40 kilometers from the borders of Ukraine. So, tell me how he created this warehouse, what his idea was, and what were his plans for this warehouse before this all happened? Ce v-a inspiraționat să creați depozitul ăsta? Știu că era vorba să începeți în primăvară, dar de fapt v-ați răzgândit. Ce ați avut în minte? Depozitul acesta avea ca destinație în planul nostru ca familie a fi un depozit pe care să-l închiriem, să avem o chirie lunară de pe urma lui. So the initial plan for the family was that they would create this warehouse to have a monthly income to rent out this warehouse. E ca o investiție făcută de familie. Da. Referitor la partea a doua a întrebării, e că am fi vrut să-l începem în primăvară, dar pentru că toamna a fost mai lungă, vremea ne-a permis, am început să așezăm structura. And the answer to the second question is that the initial plan was to start in spring, but because the fall was longer, they decided that it was best to just start now in winter. Iar pentru că a fost o iarnă blândă, ne-a permis ca până în momentul de față el să fie închis. And because it was a mild winter, adică închis, adică nu l-ați folosit sau? Terminat. A terminat, yeah. Because it was a mild winter, they were able to finish it in this winter. Okay. Did he realize that, could he have imagined that this warehouse would have a different purpose? V-ați imaginat vreodată că depozitul ăsta ar avea altă folosire decât numai să-l închiriați? Pentru că el a fost destinat pentru asta, nu ne-am gândit la altceva. Ideea asta a apărut mai târziu. So this, because initially they weren't, the plan was to rent this Fapt, în house. situația asta. This situation, this idea to rent it out for the church didn't appear until later. So now we find himself here. How does he feel about the fact that his warehouse has become, sort of like the place that's so important to provide the supplies for the Ukrainian refugees, the people inside Ukraine? Acum că suntem în situația asta, cum vă simțiți că depozitul vostru poate să fie folosit pentru refugiați la Ucraina și să putem să distribuăm mâncare la oameni săraci? În primul rând, sunt recunoscător lui Dumnezeu că ne-a ajutat să-l putem construi. He's grateful that they were able to rebuild this warehouse. Iar apoi, minunea mai mare este că a răspuns rugăciunilor noastre. And the second miracle is that it actually answered their prayers. Imediat după invadarea Ucrainei, asta a fost la 2 zile, în sabat dimineață, am discutat cu fiul meu, Robert, și cu soția mea, Mariana. The 2 days after the Ukrainian invasion, he spoke with his son Robert and his wife Mariana over breakfast at Sabbath. I-am spus, uite, Domnul ne-a ajutat și am terminat construcția. Mai sunt ceva finisaje. God helped us so far. He helped us build this warehouse, even though there are a few things to finish up, but at least it's finished. Dacă a apărut situația asta cu Ucraina, sigur, biserica mea ar avea nevoie de un spațiu în care să depoziteze ajutoare pentru cei care sunt în război. Now that the situation arose with Ukraine, there has to be an opportunity for us to be able to give this warehouse as an offer to the church. They have to need it at some point.
Și am întrebat. Eu m-am gândit la un lucru. Ați fi de acord să o dăm gratuit o lună de zile sau chiar 2 luni de zile, pentru că se poate depozita în el ajutoare pentru cei refugiați, pentru cei din Ucraina? And he talked it over with his family if they would be able to rent this warehouse out for free for 2 months so that they could deposit the food and all the necessities needed for the refugees. Și ei au fost de acord amândoi, s-au bucurat și a zis ar fi un început foarte bun și pentru noi ca acest loc să fie întâi binecuvântat de Dumnezeu. And they all agreed that this warehouse would be able to be welcomed as a gift of God, to be sort of blessed with God's presence in their initial start. Asta a fost în sabat. This was a Sabbath. Duminică dimineață On Sunday morning, am contactat pastorul nostru, he contacted their pastor. i-am spus despre intenția noastră, He told them about their intentions. dânsul a rămas să vorbească cu cei care răspund de această lucrare, să ne spună dacă au nevoie sau nu. And the pastor was left to discuss with his partners whether they needed this warehouse or not. Dânsul a discutat și i s-a transmis că avem un spațiu chiar în vamă la Siret, la biserica noastră adventistă. And it was talked it over, and it was discovered that they have a church in Siret that was open for utility. Și ne-a spus că nu este nevoie. And they told us that there's no necessity. They have no need for it. Dar ideea aceasta a fost că acest spațiu imediat s-a umplut și a fost insuficient. But this space immediately filled up, and it wasn't even enough. Atunci am spus lui Robert, pune-l pe internet. Pune-l pe mica publicitate de închiriat. And so he talked it over with his son Robert to put it online so that people would be able to see that it's for rent. Am fost contactat de o fundație din Târgu Mureș. They were contacted by a foundation in Târgu Mureș. Urma să vină vineri la noi să vadă spațiu pentru aceeași destinație. And it was organized that they would come on Friday to talk it over of using this space. Apoi, în cursul săptămânii miercuri, o altă fundație de aici, din localitate, căuta un spațiu mai mare, tot pentru aceeași destinație. And on Wednesday, another foundation contacted him also with the need to use this space. So how does he feel now that obviously, Adra made it here faster than anybody else? Obviously there was a purpose, so tell me how he feels about the fact that you were contacted by different foundations and, by a miracle, he said, you were able to provide the assistance to Adra. Am înțeles că ați fost contactat de mai multe fundații și de mai multe biserici și organizări și, de fapt, v-ați ales să dați locul ăsta pentru Adra și biserică. Ce v-a trecut prin minte? Ce v-a făcut să faceți decizia asta? Alegerea a venit vineri. Vreau să vă spun că vinerea a fost întotdeauna pentru noi, ca familie, cea mai binecuvântată. The decision making came on Friday. For them as a family, Friday is a very important and blessed day. Foarte multe frământări erau înlăturate vinerea. Many problems were talked over on Friday. Pentru că în sabat să fim cu adevărat să ne odihnim. So that on Sabbath they would actually be able to rest and to not focus on any of the week's problems. Vinerea a fost ziua cea mai frumoasă. A venit prima fundație, a văzut spațiu și au zis că revin peste câteva ore. The first foundation that came on Friday, they came to the space, they viewed it, and they said that they would come in a few hours. În timpul acesta primesc un telefon. During this time, he receives a phone call. Bună ziua, aveți un anunț pe internet pus de închiriat o hala. Și am spus da. The call said, "Hello, I've seen that you have an announcement renting out this warehouse." Dânsul spune, suntem de la o fundație și am vrea să închiriem un spațiu pentru a depozita ajutoare. And they said that we're from a foundation and we would like to deposit food and other necessities for helping those in need. N-am fost uimit că a zis că sunt de la o fundație. He wasn't surprised that they said that they're from a foundation. Și am întrebat de la ce fundație sunteți.
And he asked them, what foundation are you from? De la Adra. And they answered Adra. De la Adra. De la biserica mea. It was unimaginable to think that it was the foundation from his own church, Adra. Cine sunteți? Am întrebat. And who are you, he asked. Sunt pastorul Ovidiu Burlacu, de la conferința Bacău. A pastor Ovidiu Burlacu from the conference. El era reprezentatul, el răspunde de fapt despre Adra pe Moldova. He represents Adra, Moldova. Și am spus, pacea Domnului, frate Burlacu. And he said, wow, it's so great to hear from you. Sunt Ionel de la Patrauti, cu el vorbiți. I'm Ionel from Patrauti. This is who you're speaking to. Ne cunoșteam, că a fost pastor la Suceava, dar nu aveam numărul lui memorat în telefon. They knew each other before because he used to be pastor in Suceava, but he didn't have his the phone number saved in his phone. Mă întreabă, am greșit numărul sau chiar tu ai o clădire de închiriat? And he asked him, do you really have a warehouse, or did I check on it by mistake? I-am spus că da, eu am. He said, yes, I do have. Cum ați ajuns să mă sunați? Zice, am găsit pe internet. And he said, I found this space was being rented out online. I-am zis, atunci, mă bucur că m-ați găsit. And he said, I'm so happy that you found me. Am discutat de o săptămână în familie și am zis că dacă biserica mea, dacă Adra are nevoie, o dăm gratuit. And he said that it's such an odd coincidence that I had been discussing my entire family this past week. Pentru o lună sau, dacă se mai lungește, pentru 2. Yes, to give this warehouse for free to the church for a month or even 2 months, how much it's needed. El a rămas fără cuvinte. And he was left without words. He couldn't believe it. Îmi spunea că încărca o mașină cu ajutoare. He said that at that moment he was filling a truck with all sorts of needs. M-am așezat jos să mă odihnesc și am luat din nou internetul să caut o locație. And he started looking for more opportunities to find a warehouse. Așa a lucrat Dumnezeu. And this is the way that God works. I-am spus că o au rezervată pentru ei. And he said, immediately on the spot, he made the decision, it's reserved for you, I have it open just for you. S-a bucurat și s-a închis convorbirea. And he was exuberated and the phone call ended. Aici înăuntru se lucrau, erau 8 oameni care lucrau înăuntru. There were construction workers here at the time. Au venit cei de la fundație cu comitetul lor și au spus că s-au hotărât să închirieze locația. And the first foundation that he received a phone call, came back a few hours later with their committee, and they said that they had talked it over and they were open to using this warehouse. Și am spus, îmi pare rău. And he said, I'm sorry, but I already gave M-au it. sunat de la biserica mea. My own church called me. Și le-am dat-o called lor. me, and I gave it to Le-am them. dat-o gratuit. I gave it to them for free. Au rămas uimiți și mi-au cerut măcar jumătate din el. Și am zis că nu mai pot face lucrul ăsta. And they were shocked. They had not expected that, and they asked whether they could at least use half of the space. And he said, no, I need it all. I've already given it up. Dacă vă hotărați că o oră în urmă, când ați fost, era a voastră. If you would have chosen to make a decision an hour ago, it would have been yours. Dar mi-ar fi părut rău mie But he would have been terribly sorry. And să întâmple așa. So when you see the cars come in and drop off the supplies, tell me the personal satisfaction that you feel that this warehouse that you were going to run is being put for good use when Adra comes and drops stuff off. Cum vă simțiți când vedeți autobuzele care vin pline de mâncare și de nevoile astea care știți că poate să ajută oamenii? Inima mea mi-a bătut totdeauna pentru Adra, așa că nu mă obosește, chiar dacă mă sună, chiar dacă sunt aici și mă cheamă să descarc, să încarc, lucrez ca pentru Domnul. Adică îmi pare bine că am putut da mâna cu cei care chiar ajută pe cei care sunt în nevoie. He said his heart was always after Adra, and he's glad that he would be able to serve God in this special way. And he's filled with the utmost satisfaction. He loves seeing that he's able to help in any way, even though it might be troublesome to be on calls, to come in and to unload the things and then load them back in. He knows that he's doing it for God, and it's extremely satisfying. Okay, and in terms of the refugees, every time he does it, in terms of refugees, every time that he comes here and opens it, does he think the personal satisfaction knowing that somebody's going to get the food that it's here in his warehouse and somebody's going to be able to survive? Și cum vă simțiți când vă gândiți că mâncările astea care sunt aici în depozitul vostru
o să poate să ajută alte familii care asta este necesitate pentru lor, pentru ei. Oricum, satisfacția mai mare e cei care dăruiesc. Eu am o satisfacție mai mică, dar mai binecuvântați sunt cei care au dăruit și care merg chiar să le ducă până acolo. And he said that the satisfaction he thinks is the greatest for those who need these things, but he's just awfully glad that he can help in any way possible. Does he have a message for Adra right now? Aveți un mesaj cumva pentru Adrei acum, în momentul ăsta? Mă bucur că Dumnezeu v-a adus aici. He's so glad De that fapt, voi sunteți prezenți oriunde este nevoie. he's so grateful that God brought them here to his warehouse and that they're all around the world helping in any way they can. Și cred că Biserica Adventistă și împreună cu Adra fac o lucrare foarte frumoasă. And he thinks that together with the Adventist Church, Adra is making a wonderful mission and is doing a wonderful work. Îi pot încuraja, în primul rând, să aibă încredere în Fundația Adra. Ceea ce trimit ei, aici ajung într-un loc sigur. Aici este un loc în care este gestionat bine de către Adra. Sunt și camere video pe afară. Construcția este înconjurată cu camere video. Depozitul este sigur. Iar cei care lucrează și fac datoria și fac ca ceea ce ați dăruit voi să ajungă la cei care au nevoie. He's telling everyone that the place that they're sending all these contributions, this food, is coming to a safe place, and it's coming into safe hands who want to help others, and so to keep sending them because this entire warehouse is entirely safe, and we have an Adra team ready that will deliver it safely into the hands of those who need it. Okay, that's it. Thank you.